dragii mei, bine ați venit la Taroterapia. Subiectul nostru de astăzi este ce simte acum pentru tine persoana la care te gândești. Facem o citire interactivă și vom avea 3 grupuri și vom extrage câte o carte oracol pentru fiecare dintre ele. Așadar, grupul 1, Casa, grupul 2, Inocență, grupul 3, Soare. Vă rog, folosiți intuiția voastră pentru a face această alegere. Puteți alege un singur grup, puteți asculta mai multe variante sau puteți alege mai multe persoane despre care vreți să aflați și să alocați un grup fiecărei persoane. Avem o citire generală. Vă invit să luați de aici doar ceea ce se potrivește cu voi și avem o citire fără timp. E relevant în momentul în care asculți mesajul, nu în momentul când a fost publicat. Începem cu grupul 1, cei dintre voi care au ales acest grup de cărți și această carte a casei. Începem explorarea noastră. Ce simte acum pentru tine persoana la care tu te gândești? Avem aici o relație foarte importantă între un rege și o regină. O relație din care cel puțin unul dintre parteneri se simte rănit, se simte poate dezamăgit. Avem de asemenea două persoane care nu ar putea admite foarte ușor ceea ce simt. Parcă nici tu, ascultătorule, nici această persoană nu prea reușiți să spuneți clar ceea ce aveți cu adevărat în interiorul vostru. Parcă vă abțineți și încercați cumva să păstrați dialogul undeva într-o sferă ceva mai rațională, da? Undeva în zona logicii. Parcă nu reușiți să ajungeți, de fapt, la punctele fierbinți din această interacțiune. Avem o relație importantă și pentru că avem energia lui 6 de cupe. O persoană pe care fie o cunoști de multă vreme, fie ai considerat această persoană ca pe sufletul tău pereche, fie pur și simplu este o persoană care are o influență majoră asupra ta sau asupra vieții tale. Și simt că lucrurile aici sunt reciproce. Simt că fiecare dintre voi își caută cumva drumul către casă. Parcă fiecare dintre voi trece printr-o perioadă agitată și suferă de asemenea relația dintre voi. Așadar, vorbim cumva de casa, adică interiorul fiecăruia dintre voi, dar și despre casa comună a acestei relații. Vă căutați unul pe celălalt în această poveste. Ceea ce văd că apare în sfera afectivă a acestei persoane este, spuneam, această energie a dezamăgirii, adică un soi de mi-ai frânt inima, te-ai îndepărtat de mine sau ai părăsit această relație și doare. Este durere aici, în energia acestei persoane. Este o durere pe care, spuneam, parcă totuși evită să o exprime. Explorăm mai departe. De ce nu vorbește despre durerea sa această persoană? Haideți să vedem ce a sărit aici. O altă figură de rege. Persoana asta încearcă să-și mențină o poziție în fața ta, încearcă cumva să nu piardă respectul tău sau încearcă să nu se înjosească în fața ta. Asta și închipe această persoană, că dacă ți-ar arăta partea sa vulnerabilă, ai fi cumva dezamăgit, dezamăgită și nu i-ai mai acorda aceeași importanță. Simt că această persoană trebuie să-și mențină cumva o anumită aparență.
nu reușește să expună foarte clar ceea ce o supără. Este o persoană care parcă nici nu vrea să se uite la ceea ce o supără cu adevărat. O persoană care se teme în primul rând de ea însăși atunci când simte tristețe, durere. Această persoană a mai avut episoade în trecut în care a suferit și nu ar vrea să repete un comportament din trecutul său. Se teme să nu ajungă cumva la extrem cu manifestarea sa emoțională, de ca și cum emoțiile sale sunt periculoase, de ca și cum se regăsește cumva pe un teren foarte amenințător. Terenul afectiv pentru această persoană nu este punctul său cheie. Această persoană știe mult mai bine cum să se abțină decât cum să exprime ceea ce ar avea de exprimat. Și aflăm mai multe detalii. Iată, avem inclusiv figura împăratului. Împăratul care se ține departe de impulsurile spontane ale acestui nebun. Adică o persoană care alege să fie formală, o persoană care alege să rămână rațională, care trebuie să aibă sub control situația și care nu acceptă pornirile spontane din interiorul său. Nu acceptă să facă lucrurile fără un plan. Nu acceptă să facă ceva de dragul de a face ceva, ci trebuie tot timpul să aibă acolo în programul său niște lucruri bine stabilite. Așadar, această persoană rămâne în atitudinea împăratului. Încearcă să nu arate sub nicio formă ceea ce o macină. Și întorcând spatele acestui nebun, de fapt, renunță la tot felul de resurse interioare valoroase. Parcă și-a pierdut cheful de viață. Parcă nu mai râde cum râdea odată. Parcă nu mai știe să facă glume sau nu se mai bucură, nu se mai distrează când aude glume prin jur. O persoană care a devenit foarte serioasă și închistată în același timp, sărăcită. De asemenea, o persoană care are focusul principal pe munca sa, pe finanțe, pe proiecte noi, pe lucruri concrete. O persoană care trebuie să se arunce în ceva ca să uite de această suferință. Cerem niște detalii suplimentare. O persoană care, iată, stă și se gândește la ceea ce se întâmplă între voi. O persoană care nu își găsește calmul, e ca și cum are nevoie de meditație, are nevoie de timp singur, are nevoie să reflecteze la mai multe aspecte, da? Are o anumită viziune în minte vis-a-vis de tine, ascultătorule. Acum voi menționa niște semne zodiacale. Avem aici interacțiuni dintre două semne de foc sau interacțiuni dintre un semn de foc și un semn de aer. Avem pe cineva din Vărsător, avem pe cineva din Leu, cineva de asemenea din Berbec, Capricorn sau Gemeni. Mai văd aici pe cineva din Scorpion. Ca inițiale avem următoarele litere: R, E, S, L, M sau I sau litera C. Date de naștere: 14, 25, 19, 7, 17, 4, 27 sau 28. Persoane care sunt născute în luna februarie, iunie sau în luna
noiembrie. Așadar, această persoană urmărește ceva în legătură cu tine. Are o viziune pe termen mai lung în legătură cu tine. Are în mintea sa să facă el sau ea prima mișcare. Această persoană nu acceptă diversitatea sau variabilitatea între voi doi. E ca și cum această persoană are niște puncte de vedere foarte rigide, se așteaptă ca tu să acționezi într-un fel, nu vrea neprevăzut din partea ta și ar vrea de asemenea să înțelegi foarte profund care e motivul pentru care nu se exprimă, pentru care nu-ți spune, pentru care nu are efuziuni sentimentale. Și haideți să mai obținem ceva detalii. Această persoană simte că trece printr-o perioadă foarte grea, simte că există foarte multe obstacole între voi, că lucrurile nu sunt încă nici de cum clarificate. E ca și cum așteaptă un semn sau un moment potrivit sau ca lucrurile să se așeze ca să poată face ceva în direcția ta. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul 2 și această energie a inocenței. Explorăm ce simte acum pentru tine persoana la care te gândești. Persoana asta știe că a întârziat cu niște răspunsuri pe care tu le așteptai. Persoana asta are în minte că situația voastră atârnă de un fir de ață. Aici vorbim despre conexiuni între două persoane care s-au separat sau două persoane care s-au distanțat în ultima perioadă sau mai vorbim despre două persoane care se tem de riscul de despărțire. O conexiune care a fost încheiată și reluată de mai multe ori sau despre o conexiune care a fost încheiată recent și care este pe punctul de a fi reluată. Simt că această persoană are un soi de prezență într-o zonă pe care nu reușește să o definească, mai ales din punct de vedere sentimental. Persoana asta parcă a înghețat într-o poziție suspendată. Persoana asta este cu gândul la tine, mai ales atunci când bea un pahar în plus sau mai ales atunci când se așează la o masă pentru a mânca, pentru a bea ceva, îi apari automat în minte. Aici vorbim despre o persoană cu care la început ai avut impresia că poți trăi aproape orice. E ca și cum drumurile voastre s-au deschis extrem de mult atunci când ați început să fiți împreună. În anumite cazuri, povestea asta a voastră durează de când aveați o vârstă foarte fragedă. Sau este o poveste cu cineva pe care ați întâlnit în adolescență sau pe la 20 de ani. O persoană pe care ați reîntâlnit-o, de fapt, recent. Luați, vă rog, ceea ce rezonează. Aceste detalii se aplică în anumite cazuri. Așadar, persoana asta se simte suspendată. Cu tine a murit și a înviat de mai multe ori. Persoana asta trebuia să ajungă la niște concluzii importante. Persoana asta trebuia să contribuie la ceva ce schimba relația voastră și totuși
a întârziat. Știe că a întârziat, știe că a pus un blocaj, un obstacol mare, știe că este un baraj între tine și el sau ea. Această persoană continuă să te vadă printr-o lumină foarte aurie și în același timp această persoană parcă așteaptă ca ceva să se schimbe în interiorul său, să ajungă la un soi de revelație, să treacă peste, spuneam, un blocaj, dar un blocaj mare. Persoana asta consideră că tu, ascultătorule, ai fost acolo indiferent de condiții, că ai fost acolo cumva până la un moment dat. Adică își dă seama că nu mai are foarte mult loc pentru a te dezamăgi din nou. Este o persoană care nu reușește să-ți dea drumul din punct de vedere afectiv. Așadar, cineva care poate, deși a încercat să renunțe la tine și la imaginea ta din interiorul său, nu a reușit. Toate aceste cicluri de plecare și revenire, da? De final și nou început, apar în continuare între voi. Aici este o relație complicată. Aici avem o relație dintre două persoane care nu reușesc să fie împreună, dar nu reușesc nici să-și dea drumul. Probabil este o relație între două persoane care sunt și în același timp nu sunt prezente în același loc, sau două persoane care nu s-au întâlnit într-o perioadă de timp favorabilă. Poate unul dintre voi nu a închis legătura cu ceva din trecutul său. Poate cel puțin unul dintre voi este într-o altă conexiune sau este la mare distanță. Sau ceva esențial vă separă. Există aici ceva ce stă fix în mijlocul relației voastre, ca o stâncă enormă care blochează accesul. Parcă fiecare dintre voi se uită din cât un unghi către această stâncă și parcă nu reușiți să înțelegeți deocamdată care este modalitatea de a pătrunde prin această stâncă sau cum ar putea fi ea evitată sau cum ar putea fi escaladată. Mai simt de asemenea că voi vă uitați la situația voastră efectiv din unghiuri diferite și că s-ar putea să vă contraziceți în anumite aspecte tocmai pentru că priviți altfel lucrurile. Parcă fiecare dintre voi are partea sa de dreptate și în același timp fiecare dintre voi simte că aici trebuie să înainteze și nu știe cum să înainteze. Haideți să mai aflăm niște detalii suplimentare. Până acum au apărut Balanță, Taur, Scorpion, Pești sau Rac sau cineva de asemenea din Leu. Cheia este comunicarea. Cineva de asemenea din Gemeni. Se apropie sfârșitul unui ciclu dificil. Voi sunteți într-o perioadă extrem de dificilă aici în povestea asta. Ați trecut prin foarte multe încercări. Cineva e foarte încăpățânat. Cineva parcă ține cu dinții de o situație anume, de un context, de o conexiune anume. Cineva ține cu dinții de ceva ce face rău poveștii voastre. Cineva se întreabă dacă este suficient de bun pentru tine, această persoană, ascultătorule, sau poate tu te întrebi dacă ești suficient de bun sau bună pentru ca el sau ea să te accepte. Această relație dificilă, ca orice relație dificilă, te poate face să te întrebi dacă este ceva în neregulă cu tine. Răspunsul cărților este să te uiți ceva mai profund. Pentru că dacă ceea ce trăiești aici este ceva repetitiv, extrem de dureros, cu nuanțe toxice,
s-ar putea să repeți o experiență dureroasă, probabil din timpul copilăriei tale. Ți se spune să nu te îndoiești, ascultătorule, de propria valoare și să nu te întorci cu spatele la tine atunci când te uiți în oglindă. Nu este ceva în neregulă cu tine. Aveți o dinamică aici care vă invită pe fiecare dintre voi să explorați mai profund ce răni nu au fost văzute și rezolvate în interiorul vostru. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Inițiale care apar aici. Litera T, litera A, litera M sau litera N, litera U, litera I, litera G, litera J. Date de naștere 23, 13, 3, 19 sau 8 sau 6, 26 ori 16, 2, 7, 22, persoane care sunt născute în luna februarie, aprilie, mai sau decembrie. Haideți să explorăm mai departe ce simte această persoană pentru tine. Arcana îndrăgostiților, dar și cineva care încearcă să nu-ți arate interesul său pentru tine. O persoană care trebuie să rămână împăratul din relație. O persoană care ia în calcul relația voastră sau apropierea, dar ia în calcul să te și convingă. Această persoană ar vrea ca tu să urmezi condițiile sale. Dacă îți spune să aștepți, să aștepți. Ar vrea ca orice spune să fie ceva ce ajunge la tine foarte puternic și ceva ce tu implementezi. Această persoană câteodată se poziționează de ca și cum ar fi singura cu putere din relație sau singura persoană care vede lucrurile într-un mod corect. Această persoană, de asemenea, are un plan al său. Seamănă destul de mult această citire cu energia citirii de la grupul 1, așa că te invit să asculți și acel grup, poate vei găsi acolo și alte detalii. Așadar, această persoană simte pentru tine atracție. Simte pentru tine că poți să-i fii partener. Această persoană știe că aveți o chimie foarte bună. Se bazează pe această chimie. Se bazează pe atracția pe care tu o simți pentru el sau pentru ea. Și în același timp se așteaptă să impună mersul relației voastre mai departe. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi. Te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul numărul 3, Soarele, și acest grup de cărți. Explorăm ce simte acum pentru tine persoana la care te gândești. Avem aici o persoană care este foarte des pe urmele tale. O persoană care stă și te urmărește de pe diverse conturi. O persoană care se uită la fotografiile tale, care îți recitește mesajele, sau o persoană care chiar încearcă, simt în anumite cazuri, să te ademenească, să te încerce, să te testeze, scriindu-ți de pe diverse conturi sau cerând unor persoane să testeze loialitatea ta, fidelitatea ta. Aici avem o persoană geloasă.
avem o persoană destul de posesivă, avem o persoană care stă destul de mult în dualitate. Este o persoană care și-ar dori foarte mult să strălucească și totuși parcă nu reușește să iasă la lumină. Simt că vorbim despre cineva care a încercat să ajungă la inima ta, ascultătorule, și a simțit că din anumite motive tu ai respins-o. Această persoană nu consideră că a obținut vreo victorie în legătură cu tine. Consideră că ați fi putut avea mult mai mult unul cu celălalt, dar că tu n-ai văzut-o niciodată pe această persoană ca fiind potrivită pentru tine. Se luptă cu ceva sentimente de inferioritate această persoană, de neadecvare. Această persoană, de asemenea, are momente în care își amintește o anumită discuție cu tine, poate o întâlnire cu tine sau o vacanță cu tine sau niște planuri pe care le-ați făcut. Însă această persoană poate să promite ceva după care se poate răzgândi și probabil că ăsta este un element cheie apropo de felul în care tu percepi această persoană. Ce mai văd aici este că vorbim despre genul ăla de relație în care mai degrabă vă alergați, în care mai degrabă vă urmăriți decât să discutați clar și să tranșați niște lucruri din relația voastră. Parcă fiecare dintre voi simte că aici lucrurile sunt un pic alunecoase. Parcă niciunul dintre voi n-a decis ferm încotro merge povestea asta a voastră. Aici sunt relații formate pe timpul verii sau care au trecut prin ceva dificultăți pe timpul verii. Avem aici pe cineva din Pești sau Rac sau Scorpion. Mai avem pe cineva din Capricorn. Mai avem de asemenea semne de pământ care interacționează cu alte semne de pământ sau semne de pământ care interacționează cu semne de aer. Persoana asta și-ar dori să vorbească ceva cu tine. Haideți să vedem ce-i cu acest mesaj, ce ar vrea să-ți spună el sau ea. Chiar ar vrea să-ți spună foarte repede ceva. Ar vrea să-ți comunice că a avut o revelație, că a ajuns la o concluzie importantă, că ceva vine din nou la viață în interiorul său, avem două arcane majore. Persoana asta s-ar putea să treacă printr-o transformare destul de importantă în următoarea perioadă și în momentul în care ajunge la această concluzie, parcă vine cu viteză către tine, ascultătorule, să-ți împărtășească la ce concluzie a ajuns. O persoană care în trecut e posibil să fi manipulat situația dintre voi. O persoană care în trecut, atunci când simțea că nu ajunge la tine pe deplin, din punct de vedere sentimental, încerca să obțină alte lucruri de la tine. Adică ceva de genul, mă simt atât de nesigur și deci dacă nu mă poți iubi, atunci cel puțin să mă consideri ca fiind foarte cuceritor, șarmant. Trebuie să vezi succesul meu. Simt că s-a jucat această persoană în trecutul său. Ție ți-a scăzut foarte mult încrederea în ceea ce venea de la această persoană. Îmi vine cumva în minte un gen de situație în care această persoană s-a întâlnit, de exemplu, cu tine sau ați petrecut un weekend undeva și pentru că te-a simțit cumva absorbit sau absorbită de propriile gânduri și a spus, deci nu se simte bine cu mine. Bun, păi acum o să-i dau o lecție. Și, de exemplu, a început să se uite în jur și să-ți arate că se uită în jur la alte persoane. Atunci când nu reușea să ajungă la inima ta, îți arăta indirect că există motive suficiente pentru care tu ar trebui să-i acorzi
mai mult credit, să-i dai mai multă atenție, să îl pui sau să o pui pe locul 1, îți arăta că ai ce pierde atunci când vrei să pleci, să te îndepărtezi sau pur și simplu când voiai să-ți vezi de ale tale. Așadar, persoana asta nu a știut cum să se poziționeze vis-a-vis de tine, ascultătorule. O persoană care are multă nesiguranță și astăzi, dar care, iată, în anumite cazuri, poate să ajungă la o concluzie destul de importantă. Haideți să vedem mai departe. Parcă visează la ceva cu tine această persoană. Parcă ar vrea să dea drumul negativității. Parcă are așa un soi de proiect în care te include și vorbindu-ți de acest proiect se așteaptă ca tu să fii plin de entuziasm. Te așteaptă un rezultat din care toată lumea va avea de câștigat. Ți-ar spune că ai ceva de câștigat dacă îi acorzi din nou atenție, dacă te întorci la el sau la ea sau dacă alegi să crezi de data asta în el sau în ea. Avem ceva muncă de convingere aici din partea acestei persoane. Parcă vrea să-ți aducă ceva, să scoată ceva la iveală. Dar în același timp menține și un anumit grad de mister, da? Cineva care mai păstrează niște secrete, pentru că își spune că dacă ți-ar dezvălui tot, atunci ar ajunge cumva ca o simplă marionetă în mâinile tale, da? Se teme de puterea ta această persoană și se poziționează prin diverse locuri nefavorabile de unul singur sau de una singură, taman din cauza nesiguranțelor care o populează, da? O persoană care nu prea știe încotro dacă nu cere opinia celorlalți sau care îți caută mereu sfatul, care aleargă la tine după ajutor, care are cumva așa din când în când un ochi cam invidios vis-a-vis de posibilitățile tale, vis-a-vis de resursele tale. Mă întreb cum rezonează cu voi până acum date de naștere care apar aici. 1, 11, 21 sau 31, 7, 17 ori 27. Mai avem de asemenea 5, 15 ori 25, 8, 18 ori 28. Persoane care sunt născute în octombrie, în ianuarie, în martie sau în luna aprilie. Sau conexiuni care s-au format într-una dintre aceste luni. Avem următoarele inițiale, litera I, litera E, litera F, litera J, litera V sau W. Mai avem de asemenea aici litera N sau litera B. Așadar, această persoană știe că dacă va continua cu vechile strategii, nu va ajunge nicăieri. Și această persoană are nevoie să renunțe la ceva sau la cineva. Sau tu, ascultătorule, ai nevoie să renunți la ceva, la cineva, la un context, poate, la o anumită poziționare de-a ta, la o atitudine de-a ta. Ce anume trebuie lăsat la o parte pentru ca lucrurile să poată avansa aici. Haideți să mai cerem niște detalii despre această persoană. Iată, avem a doua oară arcana diavolului și este o avertizare aici vis-a-vis de acele cazuri în care lucrurile sunt duse la extrem, în care lucrurile sunt abuzive, în care nu există libertate personală în cuplu, în care eforturile de creștere sunt de fapt tăiate din rădăcină. Pentru acele cazuri extreme, vi se spune, dacă sunteți într-un astfel de caz, te poți deschide și poți lăsa în spate ceea ce nu merge pentru tine. Există un drum nou pentru tine și plin de promisiuni. Dacă nu sunteți într-o situație toxică sau abuzivă, vi se spune că această persoană are parte de o schimbare semnificativă, probabil în următoarele 2-3 luni, pentru că este un eveniment destul de mare,
că ceva se deschide către un nou potențial, că este o poartă aici care cumva apare larg deschisă în fața voastră, că puteți să vă folosiți de niște lucruri concrete în această poveste ca să faceți ceva progres și puteți să construiți unii dintre voi în baza atracției puternice pe care o aveți unul față de celălalt, dacă mutați această conexiune cumva pe un alt nivel. Și haideți să obținem de asemenea o altă îndrumare. Cineva care se gândește la tine, cineva care este îngrijorat, cineva care consideră că este izolat de relația voastră, da? De ideea de cuplu, cineva care își face griji că ai putea să nu îl mai primești înapoi, sau cineva care de asemenea ia în calcul ideea asta de cuplu cu niște de propuneri noi după ce a petrecut o perioadă la distanță, în izolare sau de unul singur. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.